Iuhu! Hai du-te la albastru mai bine. Vrei? Acolo. Dar ia uite dacă este apă. Este apă. Nu. Haidem la rățușile smurdare. La uță vrei? La scrânciu. Tot uite dacă este apă. Ți-am că nu ne așezăm. Hai la albastru. Hai du-te la albastru. Dă-te la albastru și pe urmă ne dăm la scrânciu. Nu vrei? Ia uite la mămica. Salut! Acolo e glod, atent. Este leacă de glod. Mei, ce mare e crescut, dar mă ajungi cu capul. Uita! Mei. Ia la Isla Roșu ajungi? Ia încearcă. Nu ajungi, încă n-ai crescut așa de mare. Ia la cealaltă galbenă și ala e minunat. Wow! E și ăla, nici mama n-ajunge, trebuie să sară. Hai urcă, tu poți. Adu-ți aminte. Numai să te ții bine. Eu acolo să mă dau, dar pe cine să te filmez? Oi, murdar! Scuturți mânuțele. Atent. Nu vrei? Te-i murdar, dar ce să facem? Dar vrei să ne ducem la fotbal? Da, dar nu mai este fotbalul. La așa nu dă voi, că tare murdar. Și-ai ruginit. Ia ca la este albastru. Wow! E că vezi că e minunat aici. E înalt, e mare. Asta e mai mic. Mai mic. Asta mare. Așa la e înalt pentru mari. Nu pot acolo. Poți, păiuțu. Pune o mână pe urmă piciorul. Mâna, piciorul, mâna, piciorul. Întâi mâna tot timpul. O, și ducea. La cățăluș. Se duce, nu se duce. Nu se duce, nu ți-e frig la capucean. Evelina, la cap nu ți-e frig? Wow! Și de găgălici ești tu. Mă, dă cu... Asta e apă. La asta mare să mă dau. Mă filmez? Hai, filmează-mă. Ține bine, nu apăsa pe nic. Uite la mine și filmează-mă. Gata. Eu. Bravo! Vrei să urci? Hai, atent. Întâi piciorul. Hai, piciorul. Mâna muia sus. Mâna mai sus. Piciorul. Nu, tu ții bine cu mâinile. Dacă ții bine cu mâinile, apoi mai ridic piciorul. Așa. Și ține bine cu mâinile. Întâi cu mâinile principalul ce ții. Ai uitat? Hai, fluturaș. Ia-te. Pui mânuța sus. Vrei să urci sau vrei să te cobori? Da, tot așa ești.